Banii n-au schimbat și tot săracul, că banii n-au distrug lumea doar. Banii sunt o boală, sunt bolnav de dracu, și banii sunt salea să pot să dorm ușor. Am banii portofel pentru că fiam pregătit. Am banii portofel de vreau să fug de nord. Am triumfat în orice țară, lumea toată.